Bună, prieteni! Bine v-am găsit la un episod de pe acest canal. Astăzi o să continuăm partea asta din obi. Aici am rămas ultima dată din câte mi-amintesc. Și acum o să continuăm, că ce poate să facă bombardierul de mine? Handicapatul, vrei să spui ce, mă? Adică vocile din cap. S-aude bine. S-aude bine, mă. Hai, opa. Sunt cel mai bun de pe planetă, deși nu e nimeni mai bun decât mine la jocul ăsta interesant. Probleme aici. What? Ok, o să revin după ce trec de această parte demonică. Ok, deci finally am ajuns aici. Așmi. Deja. Gata, am făcut o șmecherie de spre butonul ăla de jump. Hai să vedem ce vrea băiatul ăsta. Down this jumper. Hai să mergem aici? De ce fac? Hai să mergem aici. Aici, ur. Încă o dată, dacă l-auziți pe Deep, dacă l-auziți pe la povești, la vorbă cu Deep, mă scuzați. Dacă l-auziți pe fundal, mă scuzați. Bun. Ce trebuie să facem aici? Avoid grandma's of Adică de să ne ferim de asta, nu? Wow! Acum mai știu ce trebuie să fac. Deci asta trebuie să fie un fel de obiu pe care îl facem noi aici, numai că în miniatură. Am atât de aproape. Da, totuși atât de departe. Ce-am făcut greșit? Am mers eu strâng, am mers eu cu o stânga căzând axilopat. Așa față de mișcă, da, Edi, că nu doar alea, totul dă. Dar nu înțeleg. Mă, dar ce atinge caracterul meu de pai tu de efectiv își de resetare? Efectiv, zice. Nu mai pot. Că caracterul meu are dreptie, he. În loc să se ducă și el drept ca omul normal, se duce așa, pe o parte. Asta e greu, doamna mea, asta e greu. Dar nu pot, frate, frate, să trec peste asta. Ce-am atins? Acum deja exagerezi. Ce-am atins? Ce-am atins? Trebuie să mă rog, trebuie să mă cață pe doamna Vasilica, așa? Ce spune asta? Touch me on.
în YouTube. Nu decât Martin. Dar, bă, frate, nu știu, eu chatting. Nu înțelegi, eu chatting. What I'm touching. Ating cu limba, chatting. Cu piciorul ating căfilele astea și mus. Ok. O să revin iarăși după ce trec chestia asta. Dacă mă dădeam mai în spate, muream. Dacă mă dădeam în stânga, muream. Dacă mă dădeam în dreapta, muream. Dacă săream, muream. What you want to do? Show me. We are jump, I'm dead. Tocmai aici am realizat că am trecut nivelul. Wow. Mai ești nebun? Doamne, mulțumesc, Doamne. Așa, bun. Deci, nu mă așteptam la asta, dar Doamne ajută. Bun, acum am ajuns la partea asta. Dar vreau să vă spun că nivelul dinainte a fost atât de greu. Deci n-am putut să-l trec. Bine că atunci când am murit. Bine că atunci când m-am murit m-am atins cu capul locul. Easy. Asta a fost easy. Bun. Where are you going? This is not escape. Ha ha ha. Bine, asta înseamnă ha ha ha. Ceva de genul. Bun. Vreau să vă spun că o să terminăm jocul ăsta astăzi. Poate, nu promit nimic. Ok. This is the room where was flattened and intro suite. Nu știu ce înseamnă. Trebuia să se întâmple asta. Deci cred că am... Întrebarea mea asta n-ar trebui să se desfacă o dată? Păi, bă, eu n-am două persoane. Ce că aveți nevoie de două persoane? Mă, tu cine ești, mă? Mă, cine ești tu, mă? Mă, cine ești tu? Deci pe ce trebuia să iau? Trebuie să mai dăm gen punctul ăsta.
Gata. Bun, acum. Scoil, adică încet. Open the window. Wow, am ieșit afară. Afară! Sunt afară! Cum zicea Dani Mocanu. Sunt afară! Sunt afară! Wow, sunt afară! Acum trebuie să fim grijă, că poate nu mai suntem afară. Bun. Ok, o să dau pe speedrun. Nu mă întreba de ce fac asta pentru vizionări. Ce? Dați-mă handicap un moment. Dacă vă întrebați, bă, Edi, dar n-ar trebui să avem logo-ul ăsta în colț? Da, știu, dar l-au mutat cu update-ul nou, pentru că pentru 2 zile ne-a dat cica, pentru 2-3 ore ne-a dat jocul pe privat, că fac acolo ei modificări. Și da. Trebuie să avem grijă aici. Ok, am trecut de partea aia care a fost destul de grea. Ok. Ce zice băiatul? We are on the roof. Let's run over to roof flops. Flop, flop, flip, flop, flip, flop, flip, flip, flop, flip, flop. That yellow brink will make you run faster. Adică să luăm pe țuică, bine. Nu, asta ne face, asta ci că ne face mai rapizi. Hai să mai uitez mai sigur. Așa, gata, m-am asigurat. Bun, deci. Cică dacă atingem această șmecherie pe vampirie, o să ne dea viteză. Bun. Shit. A fost totul prea rapid. A fost totul prea rapid. N-am înțeles ce s-a întâmplat. Gata, login, guys. Wait a second to put my monitor television. Okay, let's go. Lock in, boys. If you lock in, am câștigat. Uite că am făcut acest hobby. Lock in. Ok, acum stați așa că mergem și facem mare șmecherie. Wow, tehnologia.
Bun, deci apăsăm... Deci asta să ne dea viteză. Bun, asta înseamnă că aici mergem pe speedrun, Sonic. Sonic e mic copil pe lângă mine. Bă, deci merg atât de rapid că nu pot să reduc ce s-a întâmplat. Deci așa, mergem și tu nu te duci direct în fața, că nu ești pasărea Felix să zbori. Bun, gata. Gata, lock in, guys. Lock in, hopa. Bun. Bă, am făcut-o bine. Să-i. M-am dat un boală acum. Gata, aici mă duc așa, punem așa, facem așa, sărim așa și ne-am dus așa. Gata, I am looking to finish this hobby. Un pic de engleză pe la cursul guri. E guri. Pentru o secundă am crezut că aia mă omor. Dar frate, prima dată când am făcut, bine, a doua oară sau a treia oară, am mers ca lumea, adică nu înțeleg ce are. Mecherie pe vampire, te duci pe stânga, te duci... Lock in. Iar lock in. La mulți ani, cel mai tare, următoare, dar nu înțeleg, bă, tu, eu sar, da, eu nu sunt prost, să stau pe loc. Dar, o întrebare am. Tu, pitică dracului, de aceea te duci fix în bila roșie. Pitică dracului. Hai că it's Christmas. It's Christmas, we don't have to be bad. We have to be good. Guzi. Nu mai da, mami. Am luat în alea rele. Ne întoarcem după ce ai trece de partea aia. De partea asta foarte interesantă. Și sărim și gata, deja am trecut. Cel mai prost pe planetă nu există ca mine. N-am înțeles, de ce nu trebuie speed? Nu am înțeles, de ce ne trebuie speed? Hopa. Ok. Bro, this is not Gucci. Gucci. Look in. Rage. Ce are, mă? Gata, lock in. Revin după ce trec.
Gata, în sfârșit am ajuns aici. Yes! Yes! Jump. Ok, stați așa, că mutăm microfonul interesantus. Mai așa puțin să mă auziți voi, mă auziți bine? 2.10? 2.14 mai bine zis. Deci acum să vedem, mamă ce lobby avem de făcut. Să vedem ce zice băiatul. Bouncy close again. Bouncy close again. How do they float like that? Because we are not in in a human world. Noi suntem pe altă planetă, dacă înțelegi, șefule. E imposibil, deci cine vrea să... Cine zice el că poate să facă acest hobby, îi dau 0. Nu-i dau nimic, dar dacă poate să facă respectele mele, fratelu. Dar totuși ăla care a făcut hobby-ul a fost un pic de nesimțit, adică... Te pun, frate, că ai făcut asta, ești cea mai bun prieten al meu. Ok, bun. Mamă, parcă hainele astea sar mai mult. Dar cu ce sunt tate? Cu Dormeu, Noapte Bună? Stai că alea făcea saltele. Numai cu Ariel, cred că sunt. Mamă, bouncy. Ok. Well done, you made it. What? What you say? What you say? Bro! Stai, nu zi. Stai. Ce faci asta? Ce faci asta? Ce faci, mă, asta? Asta te face negru? Asta te face coloratul? Da. Deci, cam atât a fost acest videoclip. Stai. Cele de fratelo că se oprește aici? Nu, decât la publicitate, da. Let's go to the publicity. Stai. Ce credeai, fratelo, că se închide videoclipul, băiete? Decât 2-3 minute de publicitate și gata. Deci, dacă vrei să intri într-un grup de șmecherași, arătoși, bengoși, intră mai întâi pe acest joc pe care vi l-am lăsat în descriere și vă las aici o imagine cu el. După ce intrat pe joc, dacă ești pe telefon sau oricum dacă du-te aici, vezi aici unde scrie. Dacă ești pe telefon, îți apare cu o lupă, du-te pe lupă și scrie acest username. După ce l-ai scris, du-te și dă-mi un follow sau dacă vrei să fim chiar prieteni buni, dă-mi aici, friends. Atenție, comunitatea e decât pentru români. Bun, și te întrebi, mă, dar Edi, nu cred că asta e tot ca să fiu în clanul tău. Da, nu-i tot. Du-te la avatar sau dacă ești de pe telefon, vezi acele vezi acolo 3 puncte jos, te duci la ele și vezi acolo catalog. Apeși pe catalog și te duci și scrie așa, hair, sus acolo. Bun, după ce ai scris hair, sau, înțelegi tu, cauți acest păr. Atenție, cum intri în joc îți dă
150 de Robux. Știu că v-am mai spus asta, dar ca să știți. Bun. Și ce vă mai trebuie ca să fiți un clan? Trebuie să vă duceți aici. Bine, părul e obligatoriu, restul nu e obligatoriu. Vă duceți aici la al, sau mai jos, cred că. Da, la al, aici mai jos, aici. Și ori scrieți Robloxian 2.0 și îl cumpărați. Vedeți? Nu e atât de scump. Decât 15 Robux. Și acum vă duceți la Face, scrieți acolo face, cu F mare și vedeți fața asta. Vi luați și restul vă faceți voi skin-ul cum vreți. Atenție, părul e obligatoriu, restul nu e obligatoriu. Bun. Cam atât a fost acest episod, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și subscribe. Eu am fost Edi, ne vedem data viitoare. Pa, pa!